Astăzi, 5 martie 2026, la București, hotelul Sir Royal, compania AtuTech, organizează alături de partenerii TP-Link cel mai mare training despre internet și rețelistică. Ne-au călcat pragul peste 50 de persoane. Vino cu mine să-ți arăt! Mulțumim pentru participare, eu sunt Romeo Boț, sunt pre-sales inginer la TP-Link România. Cum spuneam, pentru participare, dar în același timp mulțumim și partenerilor de la AtuTech pentru organizare și pentru oportunitatea de a ne aduce împreună să discutăm, să parcurgem o zi întreagă referitoare la soluțiile noastre. Din partea AtuTech îl avem pe Vlad Eftimie, undeva aici, căruia îi mulțumim pentru organizare, Alex Preda de aici și Tiron Raluca, astfel încât să aibă acces la documentație și în același timp, în baza TP-Link ID-ului și în platforma de training.tplink.com